face plăcere să vă povestesc astăzi una din primele experiențe pe care am trăit-o când am venit în Canada. Asta fiind în 2003, cam după o lună, am zis să intrăm și noi în rândul lumii și să ne cumpărăm un celular, că nu aveam niciun fel de telefon, nici măcar acasă. Pe vremea aceea nu aveam nici măcar mașină. Am plecat noi cu busul, am plecat cu metrou, într-un final am ajuns la magazin. Trebuie să vă zic ceva înainte. Sistemul de numerotare aici, în Montreal, este foarte diferit de România. De ce? Pentru că aici există o stradă în mijlocul Montrealului, se spune Saint-Laurent, care desparte Montrealul în două părți, vest și est. De la strada asta începe numărul 1, 2, 3, 10.000 spre est, 1, 2, 3, 10.000 spre vest. Dar cine știa pe vremea aia? Eram noi veniți, n-am știut așa ceva. Ca cineva să ne spună, după ce ajunsesem la numărul care îl căutam, păi nu sunteți bine la numărul ăsta. Adică la același număr trebuie să mergeți, dar în partea cealaltă. Ne uităm noi la ceas. Era aproape ora închiderii. Luăm copilul în cârcă și fuga până la magazin. Am ajuns într-un final cu sufletul la gură. Intrăm noi în magazin, îi spunem doamnei ce vrem. Doamna, bun, bineînțeles, aveți istorie de credit. Eu mă uit la Mihai. Mihai se uită la mine. Ce-o fi vrând să zică doamna cu istoria de credit? Mihai de acolo. Bineînțeles, doamnă, că avem istorie. Istorie mare. Mihai Viteazu, Vlad Țepeș. Meneu. Doamna nu s-a îmbrăzit nici cum. N-a reușit să luăm telefon. Cu banii jos. Nu poți. Și uite așa, după ce am colindat tot Montrealul, de la un capăt la altul, străzi frumoase, am ajuns acasă dezamăgiți și fără telefon. Dar am avut noroc cu vărul lui Mihai, care stătea aici, stă la Toronto, de fapt, de ceva ani buni. Cu prima ocazie când ne-am vizitat, ne-a povestit domnul văr cum stă povestea cu cardul de credit, cu istoria de credit. Și ne-a zis că aici trebuie neapărat să ai un card de credit ca să intri în sistem, să fii în rând cu lumea și ca ei să vadă că tu îți plătești la timp tot ce ai de plată, să fii la zi. Deci trebuia să avem un card de credit care să ne dea banca. Eu mai înțepată. Dar n-am nevoie să mă fac datoare băncii. Noi avem bani acum, vrem să ne cumpărăm. Eu nu vreau nimic din bancă. Ei. Așa era mentalitatea noastră a românului pe vremea aceea, pentru că n-am fost obișnuiți să lucrăm cu cardul de credit, n-am fost obișnuiți cu conturi în bancă. Da, nu? Spune domnul văr. Stai liniștită. Că ai să te obișnuiești. O să înveți repede. Dacă vrei să te adaptezi noului stil de viață, dacă vrei să trăiți bine aici, vei învăța. Vorba lui Mihai. Fă ce n-ai făcut ca să ai ce n-ai avut. Bună vorbă. Sper că v-a plăcut povestea mea și dacă aveți întrebări, cu drag vă răspund. Mulțumesc!